Secția UPU a Spitalului Județean din Drobeta-Turnu Severin are la momentul actual 5 medici stomatologi. Persoanele care suferă de afecțiuni stomatologice grave pot beneficia de serviciile acestor specialiști 24 de ore din 24. Pacienții nu au nevoie de un test COVID negativ, iar intervențiile sunt gratuite. Persoanele care vin cu afecțiuni stomatologice grave la secția UPU de la Spitalul Județean din Drobeta-Turnu Severin trebuie să știe că nu vor avea nevoie de un test COVID negativ și doar li se va face triajul epidemiologic necesar. Pacienții care au urgențe stomatologice pot beneficia de serviciile medicilor specialiști de la secția UPU a Spitalului Județean. Sunt 5 medici care asigură garda pe această specializare, iar intervențiile se fac doar pentru cazuri grave și nu pentru consultații sau tratamente. Există și acest cabinet de urgență stomatologic care este deservit de 5 medici. Există o activitate continuă. Practic, urgențele stomatologice sunt reprezentate de infecții, hemoragii, traumatisme sau luxații ale articulației mandibulei, dar nu și pentru tratamente sau extracții. Diagnosticele sunt prezentate clar în ordinul de funcționare al UPU-ului. Pacienții se prezintă, este aceeași procedură, se prezintă la UPU, se efectuează triajul epidemiologic, se întocmește fișa, după care este direcționat către cabinetul de urgență stomatologică. Pentru a beneficia de servicii, pacientul trece printr-un triaj epidemiologic fără a fi nevoit să prezinte un test COVID negativ. Intervențiile sunt gratuite, cheltuielile fiind acoperite de Ministerul Sănătății.